Există multe rețete de cârnați de casă tradiționali. Fiecare zonă a țării cred că are cel puțin 2-3 variații. Dar principiile de bază pentru ei sunt în linii mari aceleași și dacă le știm, este chiar ușor să facem cârnați de casă gustoși. Ingrediente: 800 de grame de carne de porc, eu am aici pulpă, slănină de porc, care se pune în funcție de câtă grăsime are carnea aleasă, eu am 200 de grame, 150 de ml supă de oase, între 10 și 15 grame de sare, o linguriță cu vârf de boia dulce, o linguriță nu prea plină de piper negru măcinat, 5 căței medii de usturoi, eu aici am tăiat pe din două, de aceea par mai mulți, o linguriță de cimbru uscat, mațe de porc sau, dacă vrem cârnați mai subțiri, mațe de oaie, o lingură de oțet și, opțional, mai putem adăuga o linguriță de fulgi de ceapă și o lingură nu foarte plină de dulceață de ardei iute. Desărăm intestinele în apă rece, apoi le punem într-o altă apă curată cu o lingură de oțet și le lăsăm să stea până când avem nevoie de ele. Primul secret pentru cârnați reușiți este să alegem proporția corectă între carne și grăsime. Dacă nu avem în jur de 25% grăsime în cârnați, vor fi uscați și vor avea o textură de rumeguș. Așadar, ori alegem o carne mai grasă de la început, ori, dacă avem o carne slabă, îi adăugăm slănină. Eu am pulpă de porc cu foarte puțină grăsime, așa că trebuie să îi adaug 200 de grame de slănină. Voi vă orientați după carnea voastră. Doar asigurați-vă că aveți în total 1 kg de materie primă. Tocăm carnea și slănina la mașină. Dacă aparatul ne permite, o tocăm mai mare. Dacă nu avem mașină, cerem să ne o toace la măcelărie. Este de preferat să nu cumpărăm carne deja tocată pentru că este posibil să aibă multe pielițe, zgârciuri sau chiar adaos de apă ca să tragă la cântar. Amestecăm puțin, apoi adăugăm sare. Ca să fie gustoși și să nu se strice repede, cârnații trebuie să aibă sare suficientă. 15 grame de sare este cantitatea perfectă, așa folosesc întotdeauna. Dar voi mai bine începeți cu 10 grame și mai adăugați ulterior, ca să îi faceți exact după gustul vostru. Următorul ingredient, extrem de important pentru gust, este supa brună de oase. Aveți deja rețetă pe canal și am să vă pun linkul la sfârșit. Vi-o recomand cu foarte mare căldură. La mine este nelipsită și în rețeta de sarmale și dă un gust extraordinar. Mai păstrăm puțină supă pentru a face un mușdei simplu cu usturoiul dat prin presă. Adăugăm apoi zeama strecurată peste carne. Mai punem piper negru măcinat, cimbru uscat și boia dulce, condimente clasice și tradiționale pentru cârnați. Dacă doriți, puteți personaliza rețeta și cu alte condimente pe placul vostru. Mie personal îmi place să mai adaug fulgi de ceapă uscată și puțină dulceață de ardei iute, făcută de mine. Voi puteți alege alte condimente sau, pur și simplu, vă opriți la cele clasice, este foarte bine și așa. Trebuie să frământăm amestecul de carne minim 20 de minute pentru a lega bine compoziția. Următorul pas este să facem un test de gust. Prăjim o bucățică din pasta pentru cârnați, apoi gustăm și vedem dacă mai trebuie sare sau alte condimente și mai punem ce lipsește. Apoi pasta trebuie lăsată cel puțin 24 de ore, timp în care fibrele de carne absorb sare, condimente și supă de oase. Desigur, carnea își ia sare și condimente
și dacă stă direct în intestinul de porc, nu trebuie să o păstrăm în castron. Așadar, atașăm accesoriul de cârnați la mașina de tocat. Îl ungem cu puțină grăsime și rulăm un intestin pe el. Chemăm un ajutor în bucătărie pentru că o persoană trebuie să pună carnea în mașină și alta să aibă grijă de cum iese produsul. Dacă nu aveți mașină electrică, nu este o tragedie. Puteți folosi foarte bine una manuală sau luați o tulumbă de cârnați de la magazin. Este mult mai ieftină decât un aparat electric și merge foarte bine. Dacă ies goluri de aer, le înțepați cu un ac. Dacă nu ies uniformi ca grosime, mai puteți distribui ulterior umplutura cu mâna. Și va fi cu atât mai ușor dacă nu ați făcut noduri la niciun capăt. Eu nu fac asta decât la sfârșit. Îi înțepăm cu un ac pe toată lungimea ca să ne asigurăm că nu rămân goluri de aer în ei. Și sunt gata! Îi punem la frigider pentru 24 de ore, așa cum am vorbit mai devreme. Îi lăsăm descoperiți și îi întoarcem din când în când pe toate părțile, astfel încât membrana lor să se usuce puțin. Am uitat să vă spun că puteți să răsuciți intestinul umplut la intervale egale ca să obțineți cârnați de o lungime potrivită, cât credeți că e necesar pentru a încăpea antigaie. Dragilor, acestea sunt principiile de bază aplicabile celor mai multe rețete de cârnați. Dacă avem posibilitatea să îi afumăm, este minunat. Dacă nu, oprim cât ne trebuie pentru consum, restul porționăm și punem la congelator. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!